Salutare, sunt Adi Cocolin, antrenor de fitness și pentru astăzi v-am pregătit un antrenament de brațe în care am folosit corzile elastice. Flexiile din stâng pe spate. Pentru acest exercițiu am ancorat elasticul din partea superioară a ușii. Îmi place să încep cu acest exercițiu deoarece am spatele lipit și îmi protejează coloana lombară, astfel încât pot să forțez să-mi pun mai multe elastice, să fac exercițiu greu. Acest exercițiu lucrează în special partea superioară a bicepsului, mai exact capătul lung. Întindeți brațele, apoi flexați-le către bărbie. Flexiile din stând în picioare. Pentru acest exercițiu am folosit o bandă elastică mai dură, care am ancorat-o de o rolă de masaj. Bineînțeles că puteți să folosiți orice, o țeavă, o bară, o coadă de mătură. Acesta este un exercițiu de bază, foarte bun pentru dezvoltarea musculaturii bicepsului. Încercați să țineți genunchii un pic flexați pentru a elimina tensiunea de pe coloana lombară. Întindeți brațele, flexați și mențineți tensiunea în partea de sus a mișcării, fără să relaxați. Acesta este al treilea exercițiu pe care l-am făcut la antrenamentul de biceps. Încercați să țineți trunchiul ușor aplecat și flexați un pic piciorul din față pentru a avea o poziție mai stabilă. Acest exercițiu lucrează în special partea inferioară, partea de jos a bicepsului. Încercați să întindeți brațele, rămâneți cu pieptul în față, strângeți și activați bine bicepsii. Mușchii rămân în tensiune în permanență, fără să-i relaxați absolut deloc. Primul exercițiu cu care am început antrenamentul tricepsului este kickback-ul. Pentru acest exercițiu am preferat să renunț la mânere și să adopt această priză neutră, deoarece activează toate cele trei capete ale tricepsului. Spatele rămâne drept, coatele rămân cât mai fixe, dați drumul ușor la antebrațe, apoi întindeți și blocați, coborâți, întindeți, blocați, țineți mușchi în tensiune pe toată parcursul cursei. Skull Crusher este al doilea exercițiu pe care l-am făcut pentru triceps. Am ancorat elasticul din partea de jos a ușii. Încercați să țineți spatele lipit. Coatele sunt la nivelul umerilor. Coborâți ușor încheieturile pe lângă urechi, apoi faceți extensia și încercați să blocați, să mențineți un pic punctul de tensiune maximă. Încercați să nu relaxați mușchii pe tot parcursul cursei. Al treilea și ultimul exercițiu pentru triceps, extensiile din stâng pe genunchi, cu o priză din pronație, mai exact cu palmele în jos. Acest exercițiu lucrează în special partea de triceps brachial, capătul extern al tricepsului. Încercați să țineți coatele blocate pe lângă corp, cât mai fixe, ridicați ușor antebrațele, apoi coborâți și blocați coatele. Inspirați pe măsură ce ridicați antebrațele, apoi expirați și blocați. Sper să aveți un antrenament reușit cum am avut și eu. Pentru mai multe videoclipuri apăsați butonul de subscribe.